M-am hotărât eu să mă pun pe primul loc în viața mea după foarte mulți ani în care am pus familia pe primul loc, serviciul, pe oricine altcineva în afară de mine. Este o călătorie spre spre mine însămi, de fapt, în avantajul meu. Felul ăsta complex de organizare a programului, a platformei, mie este benefică. Starea mea generală, deci mă simt mult mai bine, dorm mai bine, m-am bucurat de această călătorie. Este o călătorie terapeutică, benefică mie. Aș începe oricând, dacă ar mai trebui, acum cu atât mai mult. Acum mă trezesc fără ceas și mă trezesc odihnită. Urc treptele mai ușor, mă îmbrac cu haine pe care nu le-am mai îmbrăcat de foarte mult timp. A meritat investiția. Am trecut într-o etapă superioară, m-am bucurat de această călătorie și am făcut-o cu tot dragul, a grijii față de noi înșine. Nu mi s-a părut că a fost greu, a fost provocator, într-adevăr. Vârsta este o cifră și că depinde de noi și că niciodată nu-i prea târziu să înveți și să faci ceva benefic pentru tine. A fost o călătorie fabuloasă, fantastică, terapeutică. Lia, spune-mi, te rog, cu ce te ocupi și ce vârstă ai, dacă se poate să ne spui? Sunt medic pediatru și am 60 de ani. Bine, pe lângă pediatrie, deci după ce am făcut facultatea clasică de medicină, deci de medicină alopată, am făcut diverse cursuri, am dobândit competențe pe reflexoterapie, gemoterapie, homeopatie, deci terapii complementare care ajută foarte mult. Bineînțeles, nu exclud partea de alopatie, deci în momentul în care avem neapărat nevoie de alopatie, atunci o aplicăm, dar putem foarte multe evenimente din viața noastră să le îndreptăm cu tehnicile complementare. Așa este, așa este. Lia, spune-te, rog, ca să începem cu începutul. Cum am ajuns noi să lucrăm împreună? Cum ai aflat de mine? Unde ai dat de mine de programul ăsta so fabulos pe care l-ai terminat? Deci eu fac de 4 ani parte dintr-un grup, deci tribul NLP al lui Mariu Simion și al lui Horia Radu. Și acolo l-am cunoscut pe Zoltan Vereș. Și Zoltan mi-a trimis într-o zi un e-mail spunându-mi despre programul tău. Și mi s-a părut că este ceea ce am nevoie și nu m-am înșelat. Și așa am intrat și m-am înscris în acest program, care este într-adevăr fabulos. Deci așa am ajuns să fac parte acum din grupa asta fantastică, grupa 14, și sunt foarte bucuroasă și mândră de mine că am acceptat provocarea. Lia, păi este și cazul la ce rezultate fabuloase ai obținut, însă vom discuta și despre asta. La început aș vrea să spui care au fost obiectivele tale atunci la început când te-ai înscris? Ce voiai să rezolvi? Ce provocări simțeai că ai și că nu poți să le rezolvi tu? Deci, în primul rând, vroiam să elimin 10 kilograme de care nu mai am nevoie și subliniez lucrul ăsta având în vedere că între timp am învățat ce înseamnă cuvintele și cât de mult ne amprentează și cât de mult ne pot ajuta sau nu. Și eu anul ăsta, la 1 ianuarie, mi-am pus așa o rezoluție, până la ziua mea în iunie, să elimin 10 kilograme.
Când am intrat în program sau respectiv când mi-am completat formularul, am scris că doresc să slăbesc 10 kg, fără să mă gândesc că este vorba de 7 săptămâni, că poate atunci mă gândeam de 2 ori, că totuși este destul de așa, destul de greu, să zicem, sau destul de curajos să zici slăbesc 10 kg în 7 săptămâni. Ei, după ce am intrat în horă, am zis, ok, asta este, dar a fost un lucru foarte benefic mie, pentru că m-a ambiționat. Dacă am zis că slăbesc 10 kg, atunci trebuie să merg în direcția aia. Dacă aș fi zis 5-6, în momentul în care am ajuns la 5-6, poate că, eu știu, aș fi lăsat-o mai ușor. Dar așa m-am străduit și am mers către 10. Da, Alia, și rezultatele au fost foarte faine din toate perspectivele. Însă discutăm imediat despre cifrele astea. Însă până atunci, spune-mi, te rog, ce ai mai încercat înainte și nu a funcționat? Um, Am încercat să-mi structurez într-un anumit fel benefic, am zis eu, programul meselor și respectiv structura meselor, conținutul, să zicem, da? Că prin natura meseriei cunoștințe am despre asta. Ceea ce nu reușeam și am reușit acum prin programul tău și cu puterea grupului, era să mă țin de ceea ce îmi propuneam. Și acum am reușit, tocmai pentru că totul este foarte structurat și este așa cum am eu nevoie. Să am o structură, să știu exact ce fac și așa am reușit. Ai urmat și alte diete înainte sau alte programe și n-au funcționat? Nu, n-am urmat. Numai eu cred că fără să am setarea mentală corespunzătoare, ci numai cum face majoritatea lumii, cu voință, să zic, da, uite, acum trebuie să, da? Cu toate că acest trebuie este de fapt atât de constrictiv, te Anxios. apasă într-un fel Da. și la un moment dat zici, nu știi ce, nu mai. Când îți pierzi, eu știu, voința. Deci dacă o faci numai având voință și așa, nu funcționează așa cum funcționează când ai o setare mentală corespunzătoare. Asta era practic a doua întrebare, Lia, pe care vreau să ți-o adresez. De ce crezi că n-a funcționat ceea ce ai aplicat până acum? Care a fost motivul? Să ai spus singur, pentru că n-a venit cu setarea mentală. Însă te-a ajutat și faptul că la începutul programului am făcut setare emoțională. Da, cu siguranță. Cu siguranță. Și m-a ajutat și faptul că m-am hotărât eu să mă pun pe primul loc în viața mea după foarte mulți ani în care am pus familia pe primul loc, serviciul, pe oricine altcineva în afară de mine. Și la un moment dat, la una dintre discuțiile cu Marius, el mi-a zis, mă, încă nu te doare destul de tare. Și eu atunci am înțeles și n-am înțeles. Am mers în continuare cu ceea ce făceam, adică o îngrijam pe mama mea, ceea ce nu este ușor. Și, în schimb, în noiembrie a ajuns să mă doară tare și fizic. Și atunci am zis stop, deci m-am îmbolnăvit și atunci am zis stop, am înțeles ce vroia să spună Marius. Știi că dacă nu înțelegi semnele, le primești într-un fel atunci îți dă și zice, no, stai să vezi, acum poate înțelegi.
Și atunci am hotărât să fac niște modificări, le-am făcut la mijlocul lui ianuarie și după aceea am intrat în programul ăsta al tău și mi-e bine. Mă bucur tare, Lia, că ai făcut pasul ăsta, pentru că, da, e o schimbare dincolo de cifre. Din punctul tău de vedere, care consideri că a fost aspectul sau ingredientul din program care te-a ajutat cel mai mult? Uh, s- Odată structura platformei și puterea grupului. Faptul că ne întâlneam, vorbeam, eram împreună, suntem împreună. Deci, astea două componente m-au ajutat foarte mult. De asemenea, deci în afară de structura părții de nutriție și a părții practice de sport, de training, uh, partea de pregătire emoțională, da? Acele filmulețe care există în platformă m-au ajutat și m-au influențat și la unele am zis, a, da, ok, asta știu. La altele ziceam, a, uite, vezi, la asta nu m-am gândit că e așa. Deci, felul ăsta complex de organizare a programului, a platformei, mie este benefică. Lia, ai obținut niște rezultate foarte mișto și abia așteptam să vorbesc despre ele, pentru că chiar sunt rezultate de-a dreptul fabuloase. Îmi permis, te rog, să deschid fișele ca să discutăm concret pe cifre, pe rezultate? Cool. Super! Uite, le-am pregătit aici. Hai să intrăm la început pe monitorizarea corporală, compoziția corporală, pentru că ai spus o chestie foarte mișto. Ți-ai setat un obiectiv de 10 kg. Majoritatea oamenilor îi setează un astfel de obiectiv și pleacă la drum fără setare mentală, fără setare emoțională, despre care am discutat deja, și le este foarte greu să obțină rezultate. Însă și dacă ne raportăm doar din punct de vedere fizic, în momentul în care ne uităm doar la kilograme și ne uităm la compoziția corporală, de fapt la ce kilograme schimbăm, deja suntem pe o traiectorie total greșită, pentru că de cele mai multe ori să pierde masă musculară dacă nu monitorizăm asta. Iar faptul că vă monitorizați în fiecare săptămână și vă dau feedback personalizat în fiecare săptămână, să vă ajustez, dacă e cazul, programul acolo unde trebuie, este asta face diferența pentru a schimba compoziția corporală, nu doar a pierde kilograme, dar alea să fie de masă musculară și mai rău să faci. Pentru că în cazul tău ai slăbit, dacă ne uităm la greutatea totală, ai slăbit undeva la 7,5 kg, ceea ce este aproape de obiectivul tău. Însă dacă ne uităm la compoziția corporală, ai topit masiv grăsimea, 4% de grăsime. Grăsimea viscerală, da? De pe organele interne. Uriaș s-a dus în jos. Fără să pierzi masă musculară. Ai pierdut doar 400 de grame de masă musculară, ceea ce este infim, infim, infim. Oamenii într-un proces de slăbire pierd kilograme, 4, 5, 6, 7 kilograme de masă musculară și nu-și dau seama cât de rău își fac, pentru că se întoarce împotriva lor, totul cu acel efect yo-yo în care te îngrași mai mult decât ai slăbit. Asta în ceea ce privește compoziția corporală, ceea ce este de-a dreptul fabulos. Dacă ne uităm la centimetru, 11 centimetri în talie, 14 centimetri pe șolduri, 6 centimetri pe coapse, este practic uluitor ce rezultate ai obținut doar pentru că ai făcut lucrurile corect. Iar focusul a fost pe o schimbare de calitate, nu pe cantitate. Da, Așa că, așa e. Lia, jos pălăria pentru... Uite, am făcut și o rimă. Lia, jos pălăria pentru ce ai obținut. Cifrele arată de-a dreptul fabulos. Însă, dincolo de aceste cifre, care sunt importante și apar ca un efect al faptului că faci lucrurile bine și corect, care consider că este rezultatul sau că sunt rezultatele cele mai profunde pe care le-ai obținut prin intermediul acestui program? Um, Starea mea generală, deci mă simt mult mai bine, dorm mai bine, seara dorm mai devreme, dimineața mă trezesc mai devreme. Oricum eu dimineața mă trezesc devreme pentru că de ani de zile fac asta și ca să merg la serviciu.
Dar acum mă trezesc fără ceas și mă trezesc odihnită. Mm. Adică, știi, altădată, ok, era 6, 6:30 și mă gândeam, vai, trebuie să mă ridic, să plec, să așa. Ei, acum nu mai am asta. Mă mișc mai ușor, mă aplec mai ușor, urc treptele mai ușor și să nu uităm și aspectul fizic, da? Mă îmbrac cu haine pe care nu le-am mai îmbrăcat de foarte mult timp. Primesc complimente. Asta, din nou, este, pentru starea mea generală, este un lucru bun. Și, da, cred că partea de sănătate, atât fizică cât și mental-emoțională, pot să spun. Asta este Da. marele câștig. Lia, a meritat investiția pentru că ai investit o sumă considerabilă de bani în transformarea ta. Acum, la final de program, bine, nu putem spune final, pentru că el nu s-a terminat. Asta, El durează toată așa e, viața, s-a încheiat așa doar e. ciclul ăsta de 7 săptămâni. S-a meritat investiție. Da, da, clar. Deci, revenind la factorul psihologic, știi, când te gândești, uite, am investit atât de mulți bani și ăsta este cumva un trigger și zici, bă, stai, nu mă las acum să mă las, dacă tot am început și am investit atâta. Dar, per total, dacă ar fi fost numai astea 7 săptămâni și dacă ar fi fost numai astea 7 săptămâni, a meritat investiția. Eu trebuie să spun că mi-am copiat frumos la fiecare dietă pe care eu am făcut-o, mi-am scris în carnet, caietelul unde mi-am notat și așa ca un mic jurnal, mi-am scris frumos dietele ca să nu le mai deschid în fiecare, să nu mai deschid computerul. Erau pe masă, în bucătărie, ce trebuie să mănânc în ziua aia, așa că da, da, merită investiție. Care a fost acel lucru care a făcut click în momentul în care ai intrat în program? Ce te-a determinat? Care a fost aha-ul ăla care zici, gata, intru în program, orice ar fi? Dorința mea de a face ceva pentru mine, adică nu pot să zic numai pentru mine, că de fapt n-am făcut-o numai pentru mine, dar în primul rând pentru mine, și dorința de a fi din nou sănătoasă și de a avea o formă pe care cândva am avut-o și am uitat de ea. Asta a fost cel mai mare imbold al meu. Ai făcut o treabă foarte bună. Pentru că rezultatele din punct de vedere fizic și al cifrelor sunt fabuloase și este doar un început. Pentru că, practic, de Da. acum începe călătoria. Ați spus bazele, ați învățat ce aveți de făcut, v-ați cunoscut corpul, cum funcționează, cum reacționează, procesele mentale. Când clacăm, când vin poftele, când vine foamea emoțională. Din punct de vedere emoțional, prioritizarea, faptul că ați început fiecare zi cu voi, din iubirea aia de Da, sine, din recunoștință. Asta au da, deschis e un grozav. portal către o nouă viață. Așa e, da, e grozav. Um, Cumva parcă am trecut într-o etapă superioară a, a grijii față de noi înșine. Și Dacă te uiți acum în nu, spate, la 7 săptămâni, o mai recunoști pe Elia de acolo? uh, uh, să știi că nu, adică mă uit cumva cu părere, poate că nu-i bun spus, nu-i neapărat cu părere, dar într-un fel așa, Compasiune. exact, cu compasiune la Lia de atunci. Da. Și cu mândrie la Lia de acum. Da, Da. așa e. Elia a obținut niște rezultate fabuloase, dar n-a fost ușor. Programul nu e ușor. Te pune la treabă, chiar dacă îți dă de făcut lucruri care îți iau foarte puțin timp și poți să le implementezi oricând în programul de zi cu zi, dacă îți dorești cu adevărat, bineînțeles, să treci prin transformarea asta, însă nu este ușor. Este provocator, este un program provocator. Este Spune, te rog, provocator, da.
care a fost cea mai mare provocare pe care ai întâmpinat-o și dacă cumva ți-a venit să-mi spargi și capul într-un anumit moment? Capul nu mi-a venit să ți-l sparg, nu ție. Um, Provocator. Um, La un moment dat, în perioada de la început, dar nu chiar în prima săptămână sau a doua săptămână, mi s-a făcut dor să mănânc ceva dulce. Da? Având în vedere că în toată perioada n-am mâncat dulce decât în ultima săptămână un pic, pe care mi-l asum. Și atunci am avut așa un pic de... Deci a trebuit să stau eu cu mine și să zic, ok, ce vrei de fapt? De ce îți dorești să mănânci dulce? Da? Mi-am identificat emoția. Trăiască stepperul care este lângă mine și când am simțit că doresc neapărat să mănânc ceva dulce, am urcat pe stepper și am făcut nu știu câți pași și am trecut și peste faza asta. În rest, având în vedere că am început cu bucurie și cu entuziasm, nu mi s-a părut că a fost greu. A fost provocator, într-adevăr, la unele exerciții, având în vedere, mă rog, problemele mele, un pic de, așa, de umărul stâng, și de kilograme, bineînțeles. Am avut momente în care mi-a fost mai greu, adică din punct de vedere fizic la exerciții, dar m-am plimbat puțin prin casă, am venit în bucătărie, am băut apă și am continuat și după aceea, deci la sfârșit oricum te simți atât de energizat și atât de bine încât merită. Deci nu mi s-a părut că este greu să zic în vreo zi, iară trebuie să fac asta. Nu. N-am avut în nicio zi starea asta. Și n-am avut nici provocări cu mâncarea, însemnând că nu-mi place, că nu mi-a plăcut vreo rețetă sau ceva, deci n-am avut probleme. Lia, dacă ar fi cineva care ne ascultă acum și se regăsește în povestea ta și în trăirile tale și în emoțiile tale și în experiența ta, ce sfat i-ai da? Îi se potrivește acest gen de program? În primul rând, i-aș spune să intre în program, să încerce să-și adapteze nevoile lui sau nu, să-și seteze mintea astfel încât nevoile lui să poată să fie îndeplinite. Și, așa cum ți-am mai spus, am recomandat, pentru că am fost întrebată ce ai făcut, am spus multor oameni în jurul meu despre programul tău și da, i-aș îndemna să intre în program. I-aș îndemna în primul rând să intre în webinariile pe care tu le faci și să vadă despre ce-i vorba și i-aș mai îndemna pe cei de vârsta mea sau mai mari decât mine sau plus minus, acolo niște ani, să știe sau să se gândească că de fapt vârsta este o cifră și că depinde de noi și că niciodată nu-i prea târziu să înveți și să faci ceva benefic pentru tine. Da, așa este. Să-ți reinventezi viața, practic. Da. Pentru că vârsta e o atitudine. Și depinde doar de noi să o schimbăm. Să schimbăm mindset-ul în ceea ce... Așa este. Așa Lia, este. acum la final de program, la finalul celor 7 săptămâni, pentru că programul nu s-a terminat niciodată. Ai intrat în programul Sunt Fabulos, ai terminat ciclul ăsta 7 săptămâni, rămânem alături și rămâi în familia Sunt Fabulos pentru o viață întreagă.
Așa cum Super. v-am spus și la final de program, suntem alături de voi cu toată echipa, trup și suflet, oricând aveți nevoie, în călătoria asta faină în care ați plecat în urmă cu puțin mai mult de 7 săptămâni. Dacă ai descrie într-un singur cuvânt de fapt nu, într-o singură frază, toată experiența de 7 săptămâni, cum ar suna fraza asta? Um, Este deci eu m-am bucurat, m-am bucurat de această călătorie. Este o călătorie terapeutică, benefică mie. Aș începe oricând, dacă ar mai trebui, acum cu atât mai mult. Și este o călătorie spre spre mine însămi, de fapt, în avantajul meu. Și m-am bucurat de această călătorie și am făcut-o cu tot dragul. Recunosc, fără să mă cramponez de rezultat, ci bucurându-mă de fiecare zi și de fiecare pas și de fiecare rezultat bun de vineri. Recunosc că mă bucuram când vedeam plus minus, știi tu acolo cu ceva mai este de lucrat, dar a fost o călătorie fabuloasă, fantastică, terapeutică. Elia, jos pălăria! Ai obținut rezultate de-a dreptul fabuloase. Îți mulțumesc pentru încrederea acordată. A fost o onoare pentru mine să îți fiu ghid împreună cu toată grupa ta, grupa 14. Ați obținut niște rezultate foarte, foarte faine cu toții și asta deschide un portal către o nouă etapă a vieții, către un nou nivel. Pentru că de ce să trăim altfel viața dacă putem să o trăim fabulos? Îți mulțumesc și eu, odată că ai creat acest program, că l-ai lansat, că am avut ocazia să intru în programul ăsta și să-l urmez. Mă bucur și sunt fericită în grupa asta noastră, care este super faină și de-abia aștept să ne întâlnim și direct. Eu tot militez spre o întâlnire aici la Moneasa, la Narcisa. E foarte fain aici. De fapt, știi, am înțeles că ai fost. Când o să vii, o să mergem, poate că să urcăm până pe Izoi, care e un deal, un munte mic de la Moneasa. Am glumit cu câțiva din grup, am zis că noi o să știm că plecăm la o anumită oră, ție îți spunem că plecăm cu jumătate de oră mai târziu, că altfel te plictisești, o să ajungi acolo și până ajungi te plictisești. Lia, Da, îți mulțumesc din suflet. Îți mulțumesc mulțumesc din și eu, suflet, îți doresc Narcis. mult succes în tot ceea ce îți propui și sunt alături împreună cu toată echipa toată viața asta. Mulțumesc. Mă bucur, mă bazez pe ajutorul vostru și cu tot dragul, dacă pot eu să ajut pe alții care vor intra în programul tău, cu tot dragul îi sprijin și îi susțin și de asemenea pe colegii mei, pe prietenii mei, acum pot să spun. Și asta. Lia, mă înclin. O zi fabuloasă să ai. Mulțumesc și ție la fel.